tâlharul. Când citești Scriptura Sfântă și rămâi pe gânduri dus, parcă vezi prin ceața vremii cum pe Golgota Iisus înalță spre cer privirea dornic, pironind văzduhul, până ploapele-i căzură peste ochii buni. Iar Duhul dezlegat, pornind grabă jos în închisoarea morții, în șeol, să frângă în două pentru a-i săi zăvorul porții. Și te înalți apoi ca gândul în Eden, și vezi în zare o cetate de lumină cu oștiri în sărbătoare. Vezi pe porțile înalte de cleștar, dintr-o bucată, heruvim cu patru aripi și cu spada înflăcărată, înălțându-se ca zorii peste floarea primăverii. Dar deodată din trompete dau un lung semnal străjerii. Da, de departe, printre stele, ca un fulger neîntrerupt, un convoi străbate largul bolților de dedesubt. Și curând, de cântec falnic, cerul cerului umplându-l, iată-i cete după cete, ca noștiri ținându-și rândul. Vin în haine de lumină și se înalță ca un stol, zecile de mii de duhuri ridicate din șeol. Izbăvit de sub pedeapsă vine primul om, Adam, apoi Eva, Set și Abel, Noe, Terah, Avraam. Iată, Isaac și Iacov smulși din lanțurile grele, Iosif ca o stea sclipește între 11 stele, Moise ușurat de greul lespezilor din Horeb, Iosua îi stă la dreapta, iar la stânga e Caleb. Gedeon privind cetatea și oștirea fără număr, și Samson lăsând să-i cadă pletele mai jos de umăr. David fericit să uite de păcatele iertate, Solomon și toți urmașii casei binecuvântate. Toți profeții și martirii ce-au murit frângându-și dorul, de la nepătatul Abel la Ioan Botezătorul. Iar în fața tuturora, cel ceafăr glorios umple cerul de lumină și de har victorios. E Iisus, purtând pe frunte diadema de lumini, cu aceeași simplitate cum purtase crengi de spini. E Iisus, cu mâini întinse într-un gest de raze nins, cu aceeași duioșie cum pe cruce l-a întins. Vai, dar poarta cea înaltă dintr-un singur al cleștar, cum își va deschide oare uriașul stăvilar? Până în bolți un glas răsună larg cu bubuitul lavei. Sus acum voi porți eterne, iată împăratul slavei. Cine-i împăratul slavei? Domnul tare și viteaz, care a biruit în luptă cel mai fioros grumaz. Și târziu, când paradisul s-a închis cu un vuiet lin, printre stele către poartă vine încet un biet străin. Ochii lui sunt plini de frică, părul în frunte, față subtă. Peste trupul plin de sânge poartă o cămașă ruptă. Ce vrei tu? Îi spune unul dintre îngerii străjeri. Cine ești? Îl mai întreabă iscodind cu ochii severi. Eu? Răspunde încet străinul copleșit de un oftat. Sunt un păcătos din lume. Nu știu să fi fost păcat să nu-l fi făcut în viață. Am ucis, am jefuit, de copil m-a prins o vraje de pahar și de cuțit. Mă țineam ascuns în peșteri și pândeam pe cei bogați. Sângele curgea ca apa, apoi galbenii prădați mi-i luau toți cârciumarii și femeile pierdute. Și cădeam în zori pe o vale între brusturi și cucute. La altare n-am dus jerbă nici o mierlă de când sunt, n-am știut de rugăciune, n-am avut nimic ca sfânt. O putere, un balaur, îmi dădea brânci să beau, să prad. Vai, destul, vorbi străjerul, locul tău e acolo, în iad. Și cu mâna lui întinsă îi arătă jos sub cer, într-o gură de întuneric, flăcări vii într-un crater. Se uită îngrozit străinul, iar apoi încet șopti. Da, acolo, dar ascultă, înainte de a muri, osândit fiind la moartea cea mai grea, mai blestemată, țintuit pe lemnul crucii, am văzut, hulit de glotă, un profet,
murind alături, ba mai mult ca un profet. Nu era un om din lume, ci sub fruntea de nămet îi plutea în ochi o pace și o dumnezeire în grai. El mi-a spus privind în fața, azi vei fi cu mine în rai. Și acum o întrebare, un cuvânt mai am de spus. Dacă tot ce văd e raiul, nu-i pe aici acel Iisus? O, Iisus, e aici în slavă, tot ce vezi îi aparține. Dar de ce ți-acoperi fața hohotind sau plângi străine? Rogu-te o vorbă numai, nu știu cum să-mi spun amarul. Dacă e Iisus aici, spune-i că a venit tâlharul. Vino, poarta e deschisă. Domnul îi vorbește în prag. Îl privește lung tâlharul, pașii înapoi se trag. E Iisus, acest arhanghel în veșminte sclipitoare? Părul nu-i al lui, nici brâul, nici cămașa de ninsoare, dar privirea blândă, ochii. El e și-a căzut grămadă. Cum? Dar cine îl ridică? Ochii lui nu pot să creadă. Doamne, sunt murdar și-n zdrențe, sunt și-și frânse vorbe în dinți. Eu în haine de lumină? Eu tâlharul printre sfinți? Și luându-l blând cu sine, strălucitul voievod, lângă tron ducându-l zise, el mi-a fost întâiul rod. Și acum să știe oricine, unde a intrat tâlharul, nu-i pe lume om să creadă și să nu-l primească harul. Nu-i păcat pe care Domnul nu și-a pus făgăduința. Unul singur nu se iartă niciodată, necredința.